Legat de cover crop și de folosirea glifosatului. Foarte bine, am aplicat glifosat, reducem amprenta de carbon, totul este bine și frumos. Sunt voci care spun, da frate, dar nu poți semăna pe bălăriile alea. Ce facem? Cum vezi tu situația? Ne trebuie disc, ne trebuie patină, ne trebuie unghi de atac, ne trebuie row cleaner, ce ne trebuie? Legat de distrugere, covorul poate fi distrus mecanic printr-o trecere sau două, trei treceri succesive, pentru că poate ai specii care se dezvoltă diferit. Unele ajung la maturitate. În mod normal, un covor, o plantă într-un covor vegetal nu-ți mai contribuie în sol cu ce trebuie să facă ea după când începe faza reproductivă. Atunci tot ce produce planta aia se duce în fructe, În urmași, da. în urmași. În momentul ăla, tu, când ai ajuns la înflorit, ar trebui să intervii și să o oprești. Chiar dacă unele nu sunt încă foarte dezvoltate, poți să intri cu un tăvăluc cu lame și să-l lași la suprafață. Sau poți să bagi pur și simplu un tocător antrenat la priza de putere. Nu consumă așa de mult cum ai crede. Dar unde intervine glifosatul? Dacă în scopurile, pentru că tu când pui un covor îți propui să-ți facă niște lucruri. Poate vrei mai multă biomasă la suprafață, poate vrei protecție la eroziune, poate vrei, vorbeam de compactare, Tasare, de da, să tasare, reduc poate vrei tasare. să-ți reducă tasarea. Dar dacă între aceste lucruri este și captarea de zăpadă pe timpul iernii, pentru că noi în Bărăgan avem, în general, zăpada vine însoțită de Vânt. vânt, atunci ai o problemă cu distrugerea mecanică. Sau ar trebui să o faci în primăvară foarte devreme, în timpul unui îngheț. Pentru că tu ai nevoie de covorul ăla vegetal să fie în picioare pe teren. Da. Și dacă vrei să faci o chestie care să nici să nu coste mult, nici să n-aibă impact asupra mediului, nici să, cum să zic, să găsești un compromis ideal, ai putea să vii cu o cantitate mică de glifosat înainte de iernat, când încă planta funcționează, să vii cu 2 litri maxim, într-o cantitate de soluție redusă, probabil la 80 sau 100 de Da. litri pe hectar. Și asta împreună cu prima brumă să-ți rezolve problema. Și Dacă ai totuși să cumva ai... perene, că dacă ai anuale și te ajută și... Ai zice, dar sunt, uite, situații ca anul ăsta. N-a murit nicio văzu, a murit muștarul, care e sensibil la ger, E într-adevăr. un amănunt pentru că Dar clima se schimbă, majoritatea nu mor. noi Noi trebuie. facem treaba asta de 5-6 ani. Tot am încercat tot felul de situații. O lecție de la care nu mai abdic niciodată și pe care o dau oricui este faptul că nu trebuie să-ți iasă covorul din iarnă. Riști în anumite situații în primăvară să rămâi fără apă de răsărire și e groaznic. Adică am trecut prin chestia asta cu o suprafață mică undeva și am constatat că nu trebuie să iasă nimic din iarnă. E foarte important cum vezi aceste interpretări. Pentru că sunt probleme și de traducere, sunt probleme și de interpretare. Trebuie băgat obligatoriu, din punctul tău de vedere, conform legii, la distrugerea covoarelor vegetale, trebuie să băgăm discul, să încorporăm. Nu, nici gând. Nu, pentru că tot ce ai făcut bine cu covorul, ștergi cu buretele încorporând. Nici nu se pune problema. Covorul e... Deci, în momentul în care încorporezi biomasă în sol, se spune în cărțile alea vechi, vechi, vechi și care nu se prea mai aplică, faptul că ai îngrășământ gratis. Dar îngrășământul ăla trebuie să treacă prin niște procese ca să devină îngrășământ. Până trec prin procesele alea, te duc practic într-o nevoie mai mare de azot, în special. De ce? Introducând biomasă în sol, se dezechilibrează raportul carbon-azot în favoarea carbonului. Aici În e un lucru momentul foarte ăla important. apare ceea ce în ce am învățat noi mai de mult se numea foame de azot, care intervenea, dacă ții tu minte, și după porumb. Nu ai foame de azot după porumb. După porumb ai undeva la 7, 8, 9, 10 tone de resturi vegetale la suprafața solului pe care tu le introduci în sol.
în sol, în momentul ăla, azotul devine insuficient. Și e practic o problemă pe care ți-ai făcut-o singur. Dacă ai avea un echipament care să-ți bage semințele într-un sol în care n-ai incorporat resturi vegetale și resturile alea vegetale s-ar descompune mai încet, într-adevăr, dar pe o cale mai naturală și mai temeinică, să zic așa, la suprafața solului, timp în care îți și protejează, îți și captează zăpadă peste iarnă. Și oprește, e un fel de mulci, îți hrănește microfauna, îți hrănește exact. Râmele, care îți fac o metabolizare mai lentă, dar mai bună calitativ. Nu mai ai problemele alea despre care vorbeam. De-aia, dacă incorporezi, părerea mea e că tot ce ai făcut bine acolo dispare. Avem colegi care mi-au spus așa, am avut humus 4,5. Acolo unde sunt date. Acolo unde sunt date, uh-huh. Da? Și acum am făcut o cartare și am 2,4. 2,4 e considerat bine. Ce am făcut eu? Te-am scăzut humusul, eu vrând să fac... Ai injectat oxigen în sol. Ai injectat oxigen în sol și ai provocat oxidare a materiei organice din sol. Prin oxidarea humusului se eliberează elemente minerale. Efectul ăla de plecare frumoasă pe care o ai după arătură în comparație cu minimum tillage sau cu no tillage, din asta vine. Vine cu prețul faptului că pe termen lung tu îți depreciezi fertilitatea naturală a solului. Asta este diferența, ai de ales. Ce rol joacă azotul aici? Pentru că sunt voci care spun că neaplicând o cantitate suficientă de azot pe lucrări minime, azotul se ia din materia organică care există în sol. Eu cred că e o chestie de temporizare, când și cât. Sunt niște situații în care, într-adevăr, se pot manifesta deficiențe în aprovizionarea cu azot. Și cred că trebuie să intervii punctual fix acolo. Da, resturile vegetale și materia organică îți vor elibera azot mai târziu. Toată microfauna care există în sol și care lucrează pentru tine gratis, încetează să mai lucreze mai jos de 5 grade Celsius. Și e normal ca primăvara tot ecosistemul ăsta să restarteze după un timp. Un pic, da? După un mai timp. Mai greu pentru că rămâne mai umed, rămâne mai rece. E mai rece, da. Și ok, îți dai seama că procesele biologice încetează în preajma temperaturii de 5 grade. Dar asta nu înseamnă că la 10 ele sunt cu pedala la fund. La 15, la 20 sunt cu pedala la fund. Știi ce e important să menționăm aici? Că noi vorbim atât de mult de tehnologiile astea noi, nu fiindcă noi încercăm să devenim mai adaptați la condițiile de mediu și nu vorbim, spre exemplu, de arătură, pentru că arătura o știe toată lumea. Beneficiile arăturii și tehnologia... Da, ele sunt care acolo, fac... le știm cu toții. Exact, dar faptul că nu sunt puse sub semnul întrebării. Exact. E foarte important să înțeleagă oamenii care ne privesc că, de fapt, noi vorbim de niște lucruri noi pe care le descoperim an de an, pentru că an de an avem de învățat că nimic nu seamănă în natură. Bineînțeles. Nici ca și covor vegetal, nici ca și precipitații, nici ca și premergătoare. Asta ne însemnând că, cum am spus la început, coexistența este baza modului nostru de a gândi. Fiecare să aibă dreptul să aleagă ce consideră că e mai bun pe banii lui, pe firele lui albe sau mai puțin albe și mai rare ca la alții? Eu zic că pe baza diversității ăsteia de metode, doar așa se poate ajunge la un compromis perfect, pentru că nu există extreme care să funcționeze peste tot. Și în general extremele nu funcționează. Sunt cazuri, știm, ferme, dar în alte părți ale lumii unde nu se mai fertilizează și se poate supraviețui așa. Și eu visez la momentul ăla. Tu visezi dar... pentru că în comparație cu mine sau cu alți colegi și prieteni de-ai noștri, ai avut și strădania să fii posesorul
unor sisteme de irigat moderne. Nu neapărat. Nu, e adevărat că îți dă siguranță, dar nu asta m-a dus, pentru că noi irigăm de doar un an. Asta vreau să zic. Deci, Da. tu ai acum șansa să pui în practică mult mai bine decât mine, spre exemplu, un no-till la ora actuală, pentru că cel puțin Având o plasă de răsărirea, siguranță. exact, nu, răsărirea tu poți să-ți o asiguri și la cover crop și la cultura de bază, Da, da? de Dacă noi vorbim de... facem, cover crop-uri peste tot, acolo unde le vine rândul, în rotația porumb, grâu, soia, între grâu și soia vine un cover. Dacă nu, cumva o să fim motivați să punem o cultură a doua. Mi-ar plăcea ca financiar să nu fim nevoiți. Știi că părerea mea este să o pui pe a doua, tu încă te încăpățânezi să o lași pe prima. Mă încăpățânesc, E în fac fine. bani mai puțini. Da. Dar Păi și cum nu de-aia te-ai dus la minister? să treci la no-till, trebuie să te motiveze în primul și în primul rând, nu economia de motorină. Poate nu înțelegi biologia solului și poate că n-ai avea efecte benefice în orice situație. Conservarea apei în sol ar trebui să ne E fie principalul lucru suficient în pentru Bărăgan mine. să trecem la no-till. Și avem exemple, chiar în Bărăgan. Avem exemple care, deși, cum să zic, din punct de vedere etic, sunt contestabile de către Da. multe categorii de fermieri, din punct de vedere tehnic, sunt oameni deschiși și au experiență și ne demonstrează că se poate.